Haideți să rezolvăm împreună grila zilei. Este vorba de grila numărul 38, dată la examenul de notariat în 2024. Este o grilă din materia de succesiuni. Este vorba de moștenirea unui soț supraviețuitor, a unui nepot de frate, un mamă și un tată. Se pune problema care sunt fracțiile, cum se împarte moștenirea între aceștia. Îndemnul meu, când rezolvați o astfel de grilă, este de a face singur calculul potrivit cotelor succesorale din codul civil, iar nu să vă uitați la fiecare variantă de răspuns în parte, pentru că s-ar putea să greșiți și să vă lăsați copleșiți de toate variantele acelea. Deci, care este articolul pe care noi îl aplicăm ca să putem stabili care este cota fiecăruia? Noi avem articolul 972, aliniatul 1, litera B. Respectiv, când soțul supraviețuitor vine în concurs atât cu ascendenții privilegiați cât și cu colateralii privilegiați, soțul supraviețuitor are o treime din moștenire. Ascendenții privilegiați au și ei o treime din moștenire. Cine sunt ascendenții privilegiați? Sunt fix mama și tatăl de care ne povestește grila. Iar colateralii privilegiați ai defunctului, care sunt frații și surorile defunctului și copiii acestora, și aceștia vor primi 1 pe 3. Deci inclusiv nepotul de frate, care va primi 1 pe 3 din moștenire. Deci răspunsul corect este litera C, iar întrebarea mea pentru tine pe care te rog să o lași în comentarii este cât va primi fiecare părinte în concret din această moștenire. Tu tocmai ți-ai luat doza de drept și te îndemn să mă urmărești în continuare și pentru alte doze.